Biserica Neagră. Biserica Neagră este biserica parohială a comunității evanghelice luterane din Brașov. Situată în centrul municipiului Brașov, clădirea gotică a fost parțial avariată în incendiul din 1689, când zidurile ei s-au înnegrit și a primit numele, sau putem spune, denumirea populară după incendiu, Biserica Neagră. Biserica Neagră este unul dintre cele mai reprezentative monumente de arhitectură gotică din România. Având o lungime de peste 89 de metri, este considerată una dintre cele mai mari biserici din România. Datorită mărimii, când a fost finalizată, a primit titlul de cea mai mare biserică dintre Viena și Constantinopol. Această biserică, Biserica Neagră de azi, se înalță pe locul unei biserici romanice mai vechi, distrusă în marea invazie tătară din 1241.